Bună! Bine ați venit pe canalul meu! Eu sunt Vera, iar astăzi vă prezint horoscopul săptămânii 24-30 august 2020. Horoscop Berbec. Pentru nativii Berbec, săptămâna 24-30 august 2020 este o săptămână agitată și voi sunteți agitați. Și nici nu aveți cum să fiți altfel, având în vedere că îl aveți pe Marte la voi în zodie în ultimul decan. Dar cu toată această agitație și cu toate provocările care vin către voi în această săptămână, voi vă găsiți calea și vă continuați drumul, iar asta o puteți face numai dacă nu faceți niciun compromis. Cariera este pe primul plan în această săptămână, vă implicați în multiple proiecte, dar doar să vă satisfaceți nevoia de afirmare. Însă, observați pe membrii familiei, fiindcă aceștia au nevoie de atenția voastră. În cazul în care nici măcar weekendul nu îl petreceți în familie, există posibilitatea ca partenerul de viață să vă facă reproșuri, dar voi trebuie să aplanați discuțiile înainte ca acestea să nu degenereze. În plan financiar, la începutul săptămânii, veți avea ceva neajunsuri, însă nu vă frustrați prea mult, fiindcă pe parcursul săptămânii veți găsi diferite căi de a vă mări veniturile, iar spre sfârșitul săptămânii profitați din plin de capacitatea voastră de negociere. În ceea ce privește sănătatea, aveți o energie debordantă în această săptămână, însă aveți grijă și nu munciți până la extenuare. Horoscop Taur. În săptămâna 24-30 august 2020, nativii zodiei Taur își găsesc un loc de muncă, în cazul în care nu aveați, dar în cazul în care aveți deja un loc de muncă, veți dori să-l schimbați. Dorința de schimbare a jobului vine din cauza unor evenimente care se produc în echipa în care activați. Se pare că nu puteți fi pe aceeași lungime de undă cu colegii, iar când vedeți că nici aceștia nu depun nici un efort în ceea ce privește colaborarea cu voi, pur și simplu renunțați. Pentru alți nativi sunt șanse mari de promovare, asta numai dacă șefii voștri vor observa talentele voastre native sau dacă voi vreți să vă arătați aceste talente. Nu este exclus pentru o mică parte dintre nativii Taur să demarați o afacere proprie. În plan relațional personal aveți o dorință mare de socializare și de petrecere. În plan sentimental, este posibil să doriți să duceți la următorul nivel relația cu partenerul de viață, iar comunicarea foarte bună cu acesta vă ajută mult. În plan financiar însă se întâmplă invers, comunicarea cu colaboratorii nu este excelentă, așa că vorbiți cu prudență în toate dialogurile. În ceea ce privește sănătatea, în această săptămână este posibil să vă confruntați cu insomnii, care totodată vor aduce cu ele și o stare de oboseală. Însă, cu mult curaj și cu o doză foarte mare de optimism, veți trece cu bine peste tot ceea ce vă frământă. Horoscop Gemeni. În săptămâna 24-30 august 2020, nativii zodiei Gemeni se vor simți mai rebeli ca niciodată. Este o săptămână plăcută, mai ales că nu deranjați pe nimeni cu spiritul vostru rebel. Dacă la începutul săptămânii sunteți implicați în diverse proiecte, veți da zor să le terminați, iar apoi, în timpul liber care vă rămâne, și va fi destul, vă veți ocupa de pasiunile sau hobby-urile voastre. În ceea ce privește cariera, aici puteți avea așteptări puțin cam mari, bineînțeles doar unii dintre nativi. Alți nativi gemeni
este posibil să fie foarte apreciați la locul de muncă datorită unui talent pe care aceștia îl au. În plan sentimental aveți parte de armonie și comunicarea cu persoana iubită este foarte bună. Să nu uităm că Mercur se află în zodia Fecioarei, unde se simte foarte bine, iar pe Gemeni, fiind și planeta lor de domiciliu, îi ajută foarte mult. În plan financiar, astrele vă recomandă în continuare foarte multă prudență și evitați cheltuielile cu lucruri care, la urma urmei, nici nu vă sunt necesare. În ceea ce privește sănătatea, încercați să vă organizați cât mai bine programul de lucru, fiindcă există predispoziție de supra-solicitare și, bineînțeles, epuizare. Impuneți-vă un echilibru între activitate și odihnă. Horoscop RAC. Pentru nativii zodiei RAC, săptămâna 24-30 august 2020 aduce câteva nemulțumiri. Se pare că pentru voi, în această săptămână, este adevărată zicala, socoteala de acasă nu se potrivește cu cea din târg. Important este să nu renunțați la ceea ce vă doriți să faceți, să încercați să găsiți soluții la toate obstacolele ce se ivesc în calea voastră. În această săptămână trebuie să luptați pentru a dobândi ceea ce visați sau pentru a ajunge acolo unde visați. În carieră trebuie să dați dovadă de foarte multă diplomație, atât în relațiile cu colaboratorii, dar și în relația cu colegii. Aceștia din urmă au o oarecare invidie în privința voastră, o invidie a energiei cu care vă duceți la bun sfârșit task-urile zilnice. Prin diplomație veți aplana tensiunile care apar. În plan sentimental, aveți o sensibilitate crescută, fapt ce vă va face mai nerăbdători cu persoana iubită. Nu este exclus ca pentru o mică parte a nativilor zodiei RAC, aceștia să afle despre infidelitatea partenerului. În plan financiar, aveți o predispoziție către cheltuieli exagerate, chiar excentrice pentru unii dintre voi, iar dacă nu sunteți cumpătați, veți constata că rămâneți cu buzunarele goale și totodată lucrurile cumpărate nu vă mai sunt de niciun folos, ba chiar nici nu vă plac. În ceea ce privește sănătatea, începeți săptămâna cu o energie debordantă, dar care scade pe parcurs, așa că atenție să nu ajungeți la epuizare. Horoscop Leu. În săptămâna 24-30 august 2020, nativii zodiei Leu trebuie să pună ordine în dorințele lor, adică aveți nevoie, în primul rând, voi să știți care vă sunt prioritățile. Vă doriți să faceți și una și alta, dar poate în același timp v-ați mai dori să mai faceți și un alt lucru. Cam așa sunteți în această săptămână. Nu este greu dacă vă place multitasking-ul, însă dacă vorbim de muncă în echipă sau activități care necesită implicarea partenerului de viață, acesta sau colegii, după caz, vor fi dezorientați de așteptările voastre nu tocmai realiste. În carieră, simțiți nevoia de transformare radicală, bate vânt de schimbare. Sarcinile care vi se atribuie par mai dificile decât de obicei și vă lipsește și puterea de concentrare, iar din acest motiv aproape că nu reușiți să vă încadrați în termene. Însă, astrele vă recompensează cu armonie în viața de familie, romantism din belșug și pasiune. În plan financiar, aveți și Soarele și Mercur în tranzit prin Casa Finanțelor, fapt ce vă ajută și vă aduce din ce în ce mai multe oportunități de câștig. Totodată, unii nativi își pot monetiza acum un hobby sau, dacă nu, măcar vă veți stabili noi idealuri în ceea ce privește o activitate pe cont propriu.
Legat de sănătate, vă lipsește odihna. V-ar prinde bine un concediu. Horoscop Fecioară. În săptămâna 24-30 august 2020, nativii zodiei Fecioară vor avea predispoziție către un blocaj emoțional. Există posibilitatea să vă simțiți sufocați de cerințele celor din jur, vi se pare că vi se cere mai mult decât puteți da sau decât puteți face. În carieră sunteți energici, cu bateriile încărcate la maxim și randamentul pe care îl dați în această săptămână nu va trece neobservat. De asemenea, este o săptămână foarte bună în a vă negocia salariul sau orice fel de negociere este prielnică. Însă lucrurile nu stau la fel de bine între voi și partenerul de viață. Ca să fie bine, voi trebuie să înțelegeți că partenerul vostru poate avea pasiuni diferite, chiar total diferite, față de ale voastre. În plan financiar, tendința este de a cheltui, poate de a da o petrecere la care să vă invitați cât mai mulți prieteni. Pentru unii nativi, există probabilitatea de a vă ocupa de hârtii, acte, documente, în legătură cu o moștenire, iar la alți nativi în legătură cu obținerea unui credit. În ceea ce privește sănătatea, aveți soarele în zodia voastră, ceea ce vă dă multă energie, motivație în atingerea tuturor obiectivelor și multă strălucire. Totuși, în weekend, ar fi bine să nu forțați nota și să vă găsiți câteva momente de odihnă. Horoscop Balanță. În săptămâna 24-30 august 2020, pentru nativii zodiei Balanță este un moment prielnic să puneți punct relațiilor care aduc toxicitate în viața voastră, iar când spunem relații, ne referim la orice fel de relație. Totodată, în mintea voastră, proiectați o imagine a unei vieți ideale și care nu depinde de comportamentul celor din jur. E frumos să visați, dar doar în această săptămână. În carieră aveți planeta Venus în casa profesiei și este bine aspectată de Neptun retrograd, însă acest aspect aduce și multe iluzii sau confuzie. Prin urmare, nu este momentul pentru schimbări radicale. În plan personal, săptămâna aceasta veți fi între ciocan și nicovală, între familie și partenerul de viață. Trebuie să înțelegeți ambele tabere și să fiți ca o zonă tampon între pretențiile ambelor părți. În plan financiar, se anunță o săptămână bună, ba chiar vă vin idei strălucite despre cum vă puteți rotunji veniturile. În ceea ce privește sănătatea, aveți o energie debordantă și reușiți să duceți la bun sfârșit toate activitățile sau proiectele în care sunteți implicați. Însă nu neglijați odihna, măcar în weekend. Horoscop Scorpion. Nativii zodiei Scorpion, în săptămâna 24-30 august 2020, vor fi iritați de intrigile de la locul de muncă. Datorită acestei stări pe care o simțiți la locul de muncă, simțiți nevoia să evadați într-un fel sau altul, însă cei mai mulți dintre nativi o vor face în planul amoros, unde aveți tendința să intrați în relații de scurtă durată, aventuri care vă aduc satisfacții de moment. Tot legat de carieră, unii nativi Scorpion care nu au loc de muncă îl pot găsi în această săptămână.
În plan sentimental, nativii care sunt implicați într-o relație pot stabili planuri legate de o vacanță cu partenerul. Comunicarea cu acesta este foarte bună, iar asta vă apropie și mai mult și nu vorbim doar de planul fizic, ci și de cel spiritual. În plan financiar, în această săptămână, aveți tendința de a face cheltuieli exagerate, poate pe distracții excentrice. În ceea ce privește sănătatea, trebuie să priviți totul cu mai mult optimism. Nu vă autosabotați. Horoscop săgetător. Nativii zodiei Săgetător în săptămâna 24-30 august 2020 au nevoie de mai multă organizare la locul de muncă. Datorită dorinței voastre de a duce la bun sfârșit mai multe treburi deodată, vă implicați în mai multe proiecte decât puteți duce. Fapt ce e posibil să creeze haos în activitatea voastră. Totuși, vreți să faceți progrese, iar acest lucru nu va trece neobservat de către superiori. În plan sentimental, aveți nevoie de mai multă atenție din partea persoanei iubite și aveți tendința de a-i face reproșuri acesteia. Totuși, o abordare calmă și înțeleaptă v-ar ajuta să evitați un conflict. În plan financiar, astrele sunt de partea voastră, puteți primi un bonus sau o sumă de bani importantă pentru a vă crește considerabil veniturile. Dar e posibil totodată să apară și cheltuieli neprevăzute. În ceea ce privește sănătatea, nu aveți probleme deosebite, însă vă lipsește energia. Horoscop Capricorn. În săptămâna 24-30 august 2020, nativii zodiei Capricorn ar trebui să învețe să se pună ei pe primul loc în viața lor. Din prea multă bunătate sau din prea mult bun simț, când cineva vă cere ceva, voi nu puteți refuza. Apoi veți observa că cei care cer ceva de la voi se vor înmulți și la fel și solicitările acestora. Vor fi din ce în ce mai multe până când nu veți mai avea timp de voi. Comunicarea vă poate ajuta foarte mult în această săptămână în carieră, dar evitați pe cât posibil ziua de marți, când negocierile nu sunt prea bine aspectate. Tot comunicarea vă ajută foarte mult și în dragoste, vă ajută să vă înțelegeți mai bine partenerul, să vă consolidați relația și poate chiar să o duceți la un alt nivel. În plan financiar, este posibil să faceți investiții fructuoase sau să prindeți ceva oferte, adevărate chilipiruri. În ceea ce privește sănătatea, în prima parte a săptămânii, vă veți simți oarecum fără vlagă, însă, de joi, când luna va tranzita semnul vostru zodiacal, nivelul vostru de energie va crește considerabil. Horoscop Vărsător. În săptămâna 24-30 august 2020, nativii zodiei Vărsător nu vor să pară vulnerabili în fața celorlalți, motiv pentru care vă veți ascunde sentimentele sau trăirile în spatele unei măști. Problema este că veți afișa această mască și în fața celor care vă cunosc cu adevărat, iar acest lucru îi poate confuza. La locul de muncă vi se pare că aveți responsabilități prea mari, toate sarcinile vi se par din ce în ce mai dificile, iar asta va însemna pentru voi mai multă muncă peste program. Foarte important este faptul că aveți sprijinul familiei și al partenerului de viață,
care va deveni chiar și mai pasional cu voi în această perioadă. Pentru nativii singuri se anunță întoarcerea unei iubiri din trecut și depinde doar de voi dacă mai acordați o a doua șansă. În plan financiar, este posibil să faceți câteva investiții în cămin pentru sporirea confortului. În alte cazuri, nu vă aventurați în alt tip de investiții, nu sunt favorizate riscurile în această săptămână. În ceea ce privește sănătatea, aveți ceva frământări, iar pentru unii nativi, adevărate lupte interioare. Horoscop Pești. În săptămâna 24-30 august 2020, nativii zodiei Pești vor merge pe ideea câinii latră, ursul trece. Și veți funcționa pe acest principiu pentru a vă atinge scopurile, mai ales fiindcă ați fost răniți de multe ori de vorbele celor din jur și pur și simplu nu mai doriți acest lucru. În carieră aveți șansa să vă întâlniți cu persoane care vă pot ajuta la dezvoltarea unor proiecte proprii sau la avansare la locul de muncă. În dragoste aveți parte de o sensibilitate crescută, iar partenerul de viață simte acest lucru și vă înconjoară cu gesturi frumoase, pline de romantism. Pentru nativii singuri, care nu se află într-o relație, veți întâlni persoane care încearcă să vă fure inima cu declarații de dragoste minunate. Totuși, nu vă grăbiți dacă vă doriți o relație de lungă durată. În plan financiar, astrele vă sfătuiesc să nu dați bani cu împrumut, fiindcă mai târziu acest lucru vă va aduce frământări pe care nu le doriți. În ceea ce privește sănătatea, aveți o perioadă bună, mai puțin ziua de duminică, când veți resimți o stare de oboseală. Eu vă doresc o săptămână minunată. Dacă v-a plăcut horoscopul prezentat de mine, abonați-vă la canal sau dați un like.